Arșița a dominat cea mai mare parte a țării, însă vara capricioasă și-a spus încă o dată cuvântul. O vijelie care a durat mai bine de o oră și jumătate a făcut ravagii în Bacău, unde a și fost în vigoare un cod portocaliu de vremea extremă. Subsolul liceului Ferdinand a fost inundat, însă nicio persoană nu a fost rănită. Pentru că apa era prea mică, pompierii nu au putut interveni cu motopompa, așa că angajații liceului au trebuit să scoată apa cu mături și fărașe. De asemenea, 3 acoperișuri au fost luate de vânt, iar mai multe autoturisme au fost avariate. Potrivit reprezentanților ISU Bacău, nu s-au înregistrat victime, ci doar pagube materiale. Instabilitatea atmosferică va fi accentuată în orele următoare, iar în vigoare sunt până joi la ora 3 mai multe avertizări cod galben și portocaliu de vreme rea. Alte câteva județe din sud-estul țării rămân sub atenționare cod galben până joi la ora 10.